Astăzi v-am promis că o să vorbim despre ora de zbor, de ce costă așa mult ora de zbor și cum putem face să, nu noi, dar cum pot face alții să reducă prețul unei ore de zbor. Factura de combustibil. M-am gândit să vă arăt și vouă cum arată un bon de alimentare. Am alimentat 267 de litri și acum așteptăm factura să vedem cât vine. Nu știu dacă știți, dar prețul la combustibil variază și nu este niciodată la fel. Așa că și pentru noi va fi o surpriză. Perfect. Factură mare. M-a costat plinul ăsta cât o pisicuță, vorba aia, 500 de euro. A venit și domnul comandant. O treabă, da. Uite-mă, ia, fii atent acum, să dăm drumul la aer condiționat. Deci mi-a zis așa, auxiliary power switch on, wait, a zis, flashing green și mi-a spus short press on button. Ăsta este on button, că altul nu mai e. Așa, apasă. Bun, și apoi aici este temperatura. Așa, și fanul la 1. Da, mă. Să dai drumul și la gurile de aer, că sunt închise. Mamă, ce mișto e cu aer condiționat în avion, bă, băiatule, că transpiram vara. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod Wings and Dreams. De data asta în formula completă, Bogdan, David și Maria. Și astăzi urmează să efectuăm un faimos zbor de relocare, așa cum facem noi tot timpul, de la Constanța către Strejnic. Însă nu asta este subiectul principal. Subiectul principal este... Care e, Bogdan? E subiectul care este cel mai dezbătut și multă lume întreabă de treaba asta, cât costă o oră cu avionul nostru. O să vă spunem cât costă și ce puteți să faceți sau ce poate cineva să facă să taie costul în două. Atunci, urmăriți-ne ca să aflați până la finalul videoclipului lucruri foarte interesante și intrigante, poate. Ok, ne pregătim de decolare, ne auzim după ce suntem la safety altitude. Constanța Tower, Oscar Echo, Foxtrot Mike Alpha, information Bravo on board, ready for taxi. Oscar Echo, Foxtrot Mike Alpha, taxi approved via taxiway Bravo for runway 36. Clear to destination, Lima Romeo Papa Whiskey, 3,500 feet on QNH 1019, squawk 6742, Oscar Echo, Foxtrot Mike Alpha. We request engine run-up at holding point runway 36. Adjustable backrest, Upright. pilot and passenger doors, Closed. and locked. Okay, flight controls. Head controls. Full left, full right, neutral, full up, full down, neutral. Rudder left and right. Flight controls free and correct. Checked. Okay, power levers. Power levers idle. Auto. B. Deci stângul e pe A. Auto. B. Stângul e pe A, dreptul e pe B. CU test. CU test. Așa. Never trust the parking brake. Line up runway 36, Oscar Mike Alpha. Runway 36, Dacă ne dă, facem rolling take-off. Dacă Da. nu, final clear. final clear. Before takeoff checklist complete. Am auzit un bip bip. Oscar Mike Alpha, if ready, clear for takeoff, runway 36, wind 01014 knots. Clear for takeoff, runway 36, Oscar Echo, Foxtrot Mike Alpha. Nu știe avionul ăsta să mai zică. Ce David, treaba aia clasică cu cartofii? Am uitat de ea. Da, bagă cartofi. Uite așa. Avem păsări pe pistă, să fim foarte, foarte atenți când avem păsări pe pistă, pentru că e mai sunt două pe stânga. Aia e. Nu vrem să facem shawarma din ciori. Astea sunt ciori și ciorile să știi că sunt cele mai deștepte păsări. Eu știu, Deci e speed alive și mamă, cum naibii am ajuns așa repede la 90. E Maria ușoară, cred, și de-aia. Maria ușoară, da. Positive rate, Era breaks. Hai să urcăm tare așa. da, urcă 90. Arătăm la băieții ăștia ce știe avionul ăsta să facă. Urcă avionul ăsta cu 1000 de picioare, 1500 de picioare pe minut, dacă îl ținem cum... Da, 1500, fără să avem nicio problemă. Dar se simte instant cum ne simțim presiunea la urechi. Am decolat, am ajuns la 2700 de picioare, David în control. Astăzi v-am promis că o să vorbim despre ora de zbor, de ce costă așa mult ora de zbor și cum putem face să, nu noi, dar cum pot face alții să reducă prețul unei ore de zbor. Așa, sunt convins că pentru multă lume ora de zbor e o chestie destul de wow.
toată lumea se așteaptă să fie un preț extravagant, un preț mare, dar nimeni nu știe exact cât costă și de ce costă așa mult. Așa că o să vă spunem prețul la final. Prima oară începem, nu? Cu un breakdown. Și spunem ce cheltuieli avem noi când operăm zborul. Avem două tipuri de costuri. Avem costuri de operare și avem costuri fixe a aeronavei. Prin costurile de operare, la ce ne referim noi? Primul rând, toată lumea, când aude de o oră de zbor sau de avion sau de costurile avionului, se gândește că ce aveți de plătit? Combustibilul și atât. Aproape adevărat, dar nu e. Combustibilul costă pentru noi 50 de euro pe oră. Evident, variază în funcție de prețul combustibilului, de locul unde alimentăm, dar ne uităm la 50 de euro pe ora de zbor. Mai departe, avem mentenanța avionului, mentenanța de 100, 200, 300 de ore, mentenanța anuală. Toate treburile astea se duc la mine în fișier scrie 75 de euro pe ora de zbor. În treburile astea intră costul de camo, adică cei care se ocupă de documente, cei care se ocupă de navigabilitatea avionului, țin evidența actelor, să fie totul în regulă, totul la zi. Țogăraie, practic. Exact cum a spus David, hârțogăraie. Cred că nici pe departe cel mai mare cost e costul de mentenanță al motoarelor și a elicilor. Și dacă v-am spus în alt clip, motoarele sunt prevăzute să aibă o revizie capitală la 1800 de ore. Deci după teste îndelungate au ajuns la concluzia că 1800 de ore e un time frame bun în care se face revizia capitală a motorului. Ce înseamnă treaba asta? Înseamnă că fiecare motor la 1800 de ore trebuie schimbat, la fel și elicea aferentă. Un motor costă 75 de mii de euro, o elice costă 15.000 de euro. Deci mergem în 90.000 pe motor, ori 2 înseamnă 180.000 de euro la fiecare 1800 de ore. Aia se traduce în 100 de euro pe ora de zbor. Scurt și la obiect, nu? Ce v-am zis până acum, primele 3 costuri operaționale, costul combustibilului, costul mentenanței și costul de overhaul, care au mers până acum în 150-225 de euro pe ora de zbor. Mai departe predau ștafeta lui David. Hai să continui și eu atunci. Și deci următorul cost care intră la cost de operare direct, costul asociat taxelor de aterizare, de handling. Presupune ca cineva să vină să te ia să te ducă din punctul A în punctul B prin aeroport. Pur și simplu managerarea pe care ți-o face cineva în momentul în care ești pe aeroport. Pentru că trebuie să vină cineva să aibă grijă de tine, nu poți să te duci tu să te plimbi prin aeroport de capul tău. Nu se aplică chestia asta, nu merge. Prin alte țări, cum ar fi în Statele Unite, poți să faci tu anumite chestii, dar aici nu, în Europa. Plus bagaje, David. Plus bagaje, dacă vrei să transferi bagaje, dacă uneori ai pasageri, trebuie să plătești taxă pentru că pasagerii tranzitează și folosesc terminalul. Îți mai vine câte un follow me car. Hai puțin, scuză-mă puțin, avem un avion în partea stângă la ora 10. L-am văzut. Da, e în stânga noastră, la aceeași altitudine. Nu, e mai sus. E mai sus. Așa. Deci nu poți să te plimbi singur de capul tău prin aeroport, apoi trebuie să plătești taxe pentru pasageri, uneori trebuie să plătești taxe pentru faptul că vine o mașină și te ghidează pe aeroport. Sunt diferite costuri din astea care se adaugă. M-ați plătit voi astăzi pentru mine. Așa, exact. Ceea ce înseamnă la o medie de 200 de ore pe an, pentru noi asta se traduce în 5.000 de euro. Adică undeva 25 de euro pe ora de zbor. Mai avem alte costuri care intră în costurile astea. Sunt oarecum variabile. Și de ce sunt variabile? Pentru că depinde de operarea aeronavei, cât stai și zbor cu ea. Unul dintre ele ar fi, de exemplu, lichidul TKS, faimosul lichid TKS pe care ne-am chinuit noi să-l turnăm în botul avionului acolo. Ăla se consumă sau nu se consumă? Depinde cât zbori. Pentru că dacă zbori în condiții de gevraj, o să-l consumi, dacă nu, nu. Așa. Și mai este, de exemplu, uleiul, mai sunt anumite produse de curățat, trebuie să mai cureți ecranele, chestii din astea. Să fie uimit să vedeți că până și soluțiile de spălat, de curățat ecranele sunt speciale pentru Garmin. Speciale și chiar sunt și niște șervețele, cum ar fi astea de aici. Costă 5 euro din ăsta. Parcă așa am dat pe ele. Da, și ăla de curățare de la Pilot Shop cât a costat? Un tub așa de curățare, 110 lei. Lichidul TKS-ul. Uleiul, că și uleiul, pentru că motoarele astea consumă, astea costă în jur de 3.000 de euro pe an, ceea ce înseamnă 15 euro pe ora de zbor. De departe, ar mai fi costurile fixe și aici se încadrează un sus și necost fix. Unul dintre cele mai mari costuri, nu? Echipajul, care costă nici mai mult, nici mai puțin de 100.000 de euro pe an. Cât plătește compania pentru care lucrăm noi pentru noi? Cam 100.000 de euro pe an. Să nu înțeleagă lumea că noi câștigăm 100.000 de euro în buzunar, bani cash. Nu, că mai sunt taxele la stat, mai sunt mașini de serviciu, birouri, chestii de astea, dar cam astea sunt costurile pe care le producem noi și sunt legate de aeronava asta. 100.000 de euro pe an. Și mai avem
ceea ce se traduce în 500 de euro pe oră. Adică noi acum când zburăm, o oră de zbor ne costă 1000 de euro. Așa, nu ne costă pe noi, costă compania, că trebuie să mutăm avionul. Și mai avem costuri aferente pregătirii echipajului, pentru că și echipajul trebuie să pregătească, trebuie să-și renăiască licența, să perfecționeze, etc. Asta ar veni undeva la 5.000 de euro pe an, adică 25 de euro pe ora de zbor. Și cum asta a fost partea mea, îi predau mai departe ștafeta Mariei să vă mai explice și câte E ok, La are Maria pe telefon. Ok? Păi a mai rămas așa, a mai rămas hangararea, care este o chestie foarte importantă, mai ales acum pe timp de iarnă pentru avionul nostru. Iar hangararea la avionul nostru costă aproximativ 60 de euro pe ora de zbor, care se duce undeva la 12.000 de euro pe an. Hai să spune de ce e importantă hangararea, Maria. Vă zic eu de ce e importantă hangararea, pentru că în momentul în care avionul este ținut afară, în condiții de îngheț, în condiții care ar putea deteriora vopseaua, care ar putea deteriora airframe-ul, corect? Deci fie că este iarnă, fie că este vară, avionul este benefic să stea în hangar, pentru că nu vrem să-l deteriorăm, vrem să-l păstrăm așa frumos și drăguț cum le-am cumpărat. Un alt cost este asigurarea avionului, care costul este de 50 de euro pe oră. Așa. La cât am ajuns până acum cu costul? În total am ajuns la aproximativ 950 de euro. În Pe ora total, de zbor. cu tot ce ați specificat și voi, este 950 de euro pe ora de zbor. Ce de specificat, costurile astea sunt calculate pentru o rată de utilizare de 200 de ore pe an a avionului. Că zburăm mai mult, evident costă mai puțin, pentru că asigurarea tot 10.000 costă. Una e să împartă 10.000 de euro la 200 de ore, alta e la 400 de ore. Deci, pare cum e o marjă de eroare, poate să fie mai mult, poate să fie mai puțin pe ora de zbor, în funcție de cât zburăm. Și acum să vă zic cum putem noi să înjumătățim costurile la ora de zbor. Păi, e foarte simplu de fapt. Îi scoate pe Bogdan și pe David din ecuație, Adică, scăzut 500 de euro la ora de zbor, iar ora de zbor devine doar 450 de euro aproximativ. adică David, Maria ce spune că vrea să ne lasă șomeri. Da. Sau că zboară avionul singur. Care Sau- din ele, Maria? Nu, este foarte simplu. Sau pot să-mi fac eu map-ul și zbor avionul cu mine, nu? Vedem. Deci, ideea e următoarea. Poți într-adevăr să înjumătățești costul de operare al acestei aeronave, însă trebuie să faci școala. Și dacă vrei să faci școala și să poți să zbori avionul ăsta și să zbori în deplină siguranță, să înțeleagă bine ce spun când zic deplină siguranță, trebuie să plătești undeva la 22-25.000 de euro. De ce? Pentru că trebuie să-și faci licența de pilot privat, apoi trebuie să înveți să zbori pe un avion bimotor, apoi trebuie să-ți iei calificarea de zbor instrumental și apoi trebuie să te mai și perfecționezi. Și asta te duce undeva la 25.000 de euro. Hai, tu ai vorbit doar de costuri. E și o problemă foarte mare de timp să faci treaba asta. Bineînțeles. Și efortul pe care îl depui în tot procesul ăsta de a-ți lua licențele de PPL, MEP și IRE. Exact de-aia v-am zis eu că dacă mi-au eu MEP-ul și IRE-ul, bineînțeles, îi putem scoate din ecuație pe ei doi. Tu, Maria, zbor gratis? Nu? Ce vrea Maria să spună? Că să ne dea afară pe noi să o angajeze pe ea. Nu, mă, nu, pentru Maria? orice om pentru pasiunea lui, da, face lucruri gratis. Deci, dacă cineva care se uită la noi în momentul ăsta trează să-și achiziționeze un astfel de avion, atunci cam asta este soluția dacă nu vreți să plătiți pe cineva să zboare. Sau 500 de euro și vin eu. Sau mai există opțiunea prin care puteți să cumpărați un avion care costă mai puțin, nu? Ca și Costuri operare. de operare, da. Da, deci cam atât a fost. Asta este explicația pentru care trebuie să dai 950 de euro, adică aproape 1000 de euro să zbor cu un avion din ăsta o oră. Dacă aveți orice alte întrebări sau nelămuriri, scrieți, vă rog, în comentarii. Și până data viitoare, mulțumim că v-ați uitat la Wings and Dreams. Nu uitați să ne lăsați un like, un share și un subscribe și ne găsiți peste tot pe unde ne căutați, Facebook, Instagram, Wings and Dreams. Așa că vă așteptăm acolo. Pa! V-am pupat! Și David, cum te simți? Ești la muncă din nou, e sâmbătă, ești la muncă. Trebuie să muncești zi de zi, oră de oră, pentru visul tău, Johnuțule. 7 zile pe săptămână, 7 zile pe săptămână, 4 săptămâni pe lună, 12 luni pe an, neapărat Johnuțule, ca să faci bani, ca să 30 fie. de zile în februarie. La noi februarie are 30 de zile. We have information, bravo. Mai și bravo, stai să ascult până la... Stai mă să ascult pista în serviciu, toate astea. De ce mi le-ai oprit?